Inspecția satelor a raionului Basarabeasca a început cu satul Iserlia. La intrarea în localitate, membrii comisiei cu privire la amenajare au observat că străzile sunt curate, înverzite și îngrijite. După cum a menționat primarul Dmitrie Rusev, în localitate sunt 7 gunoiști autorizate amenajate, iar alte 8 gunoiști neautorizate au fost deja lichidate pe durata primăverii. O situație similară este și în satul Iordanovca. În comunitate au fost efectuate foarte multe lucrări de amenajare a teritoriului, de înverzire a localității și aș vrea să încep cu un obiect cel mai important care a fost amenajat pe teritoriul satului. Asta este cimitirul satului, care a fost îngrădit din banii bugetului de stat, 100.000. Plus la asta am făcut ordine la gunoiște autorizate, am lichidat gunoiște din marginea satului din partea din nord a satului. În satul Sadaclia, membrii comisiei au găsit o altă stare de lucruri. În această localitate sunt 2 gunoiești. Ele nu au fost amenajate, întrucât localnicii aruncă gunoiul peste tot și nu în locul stabilit. Or, trebuie să înțeleagă oamenii că curățenia nu se face, adică ea se menține. Și noi trebuie să înțelegem toate lucrurile astea. Fiecare persoană trebuie să înțeleagă lucrul respectiv, că într-adevăr noi curățenia trebuie să o păstrăm, nu trebuie să o facem. Până nu demult în sat au fost 2 grămezi de gunoi neautorizate. În prezent acestea sunt lichidate. De asemenea, aici a fost amenajat monumentul eroilor căzuți, teritoriul adiacent al casei de cultură și albia râului Cohâlnic. Dovediți și am făcut aproape 4 km de drum, varianta albă, trotuarele, cum vedeți, fac în sat. Am dovedit și am instalat undeva aproape peste 3.000 de metri, adică iluminarea stradală. Prin satul Abaclia traversează râul Cohâlnic pe o distanță de aproximativ 9 km, iar în acest an malurile și albia râului nu au fost curățate. Din cele 2 gunoiște autorizate, doar una singură a fost adusă în ordine. În această localitate a fost înregistrat cel mai mare număr de gunoiști, 24, 16 din care au fost lichidate. După cum a menționat șeful secției raionale de ecologie, Nicolae Căldăraru, în acest an satele sunt mult mai bine amenajate în comparație cu anul trecut. În comuna Iserlie, deci un agent economic SRL Isigen Lux, benevol au plantat o suprafață de 20 de arii cu arbori, deci chiar vis-a-vis de un stadion sportiv. Merge vorba despre primăria Baclia, care a implementat un proiect foarte interesant și bogat cu amenajarea 3 sonde arteziene, cu înverzirea terenului, cu înverzirea centrului satului, complexul memorial, casa de cultură, cu dare în exploatare în arendă a unui parc care s-a îngrădit, s-a amenajat și acum se organizează lucrări, petrec lucrări de organizarea unui loc de odihnă și agrement pentru locuitori. Deci avem plusuri și mă bucur faptul că progresăm din an în an. În urma controlului localităților și discuțiilor cu primarii, Nicolae Căldăraru a îndeplinit anchetele speciale, iar după analiza datelor va fi identificată cea mai amenajată localitate a raionului Basarabeasca. Rezultatele concursului vor fi anunțate la următoarea ședință ordinară a Consiliului Raional, care va avea loc la data de 13 iunie.